Haideți să vedem cum puteți beneficia de rucsacul pe care eu vi-l fac cadou. În primul rând trebuie să dați click pentru a plasa o comandă pentru un Canon 1200D, indiferent de versiunea în care doriți să-l achiziționați, dintre acestea trei. Zicem că ne interesează prima, cumpără, da? Și finalizăm comanda. Aici avem o întrebare, ai un cupon cod discount și avem. Și adăugăm, dacă nu-l mai știm pe de rost, îl copiem frumușel de aici, de la mine din site, copy și un paste. Da? Adaugă. Și în acest moment, cadou, da? Avem Canon Bag 300EG. Acesta este. Nu rămâne decât să vă logați pe contul vostru sau să vă creați un cont nou, da? Să stabiliți detaliile de livrare, factură și să trimiteți comanda. Simplu, nu-i așa? O zi bună!